Metrorex, istoria metroului din București. Metrorex este o companie românească care operează infrastructura de metrou din București. Compania administrează o rețea de aproape 70 de kilometri de cale ferată subterană și are în exploatare 54 de trenuri care acoperă un număr de 52 de stații de metrou operaționale pe patru magistrale. Strategia de dezvoltare a companiei în perioada 2007-2030 este de a extinde rețeaua de metrouri la 150 de kilometri printr-o investiție estimată la 6,5 miliarde de euro. Istoria metroului începe în anul 1908, când Dimitrie Leonida își alegea ca temă a diplomei sale de licență proiectul construcției unui metrou în București. Primele tentative de a construi un metrou în București datează din anii 1909-1910, când se țineau negocieri cu firma Siemens & Halske referitoare la construirea liniilor de tramvai din oraș. Inginerii Elie Radu și Dimitrie Leonida, pe atunci membrii ai Consiliului Tehnic ai Bucureștiului, propuneau construirea metroului, deoarece sumele cerute de firma belgiană pentru liniile de tramvai erau foarte mari și ar fi putut acoperi costurile metroului. Propunerea a fost reluată în jurul anilor 1929 și 1930 în cadrul comisiei conduse de arhitectul Duiliu Marcu, ce discuta planul de sistematizare a capitalei, dar soluția nu a fost reținută în cadrul documentului final, deoarece se considera că Bucureștiul putea fi încă acoperit de transportul în comun de suprafață. La începutul anilor 1940 s-a pus din nou problema construirii metroului. Se prevedea construirea a trei linii între Hipodrom și Piața Unirii, de la Gara București-Est până la Șoseaua Academiei și între Gara de Nord și Piața Victoriei. Însă izbucnirea celui de-al doilea război mondial a oprit și această inițiativă. În anul 1971 s-a ajuns la concluzia că unica soluție potrivită pentru acea perioadă ar fi construirea unei rețele de trenuri subterane, iar în 1975 s-au declanșat efectiv lucrările de construcție. Metroul SA este compania care a construit metroul și care se ocupă de dezvoltarea rețelei. Toate trenurile au fost fabricate în România, nefiind făcute după modelul sovietic folosit în celelalte state ale blocului estic. Stațiile aveau ca și culori predominante alb, gri și portocaliu. Prima linie, M1, a fost dată în folosință pe 16 noiembrie 1979, dar a fost inaugurată doar o lună mai târziu, pe 19 decembrie 1979. Lungimea liniei era de 8,63 km și avea 6 stații. După Revoluția Română și căderea regimului lui Nicolae Ceaușescu, dezvoltarea rețelei a încetinit considerabil. Între 1990 și 2000 au fost deschise doar 3 stații, incluzând 2 în tunelurile existente. Pe 1 martie 2000, magistrala 4, având aproape 4 km de lungime și conținând 4 stații, a fost deschisă, iar pe 1 iulie 2011 a fost deschis și segmentul 1 mai Jiului Parc Bazilescu de 2,62 km. Conform mai multor surse, stațiile metroului din București au fost concepute de diferiți arhitecți: Manuela Antip, Gheorghe Besnilă, Adriana Bunu, Dan Constantinescu, Viorica Curea, Lia Dima, Piața Victoriei, Geta Gabrea, Ion Marineci, Clement Moldoveanu. Lucrările la magistrala 5, cu legătura între cartierele Drumul Taberei și Pantelimon, au fost demarate în 2011, iar în primă fază trebuiau finalizate până în a doua jumătate a anului 2016. Metrorex mai are în plan construirea altor două magistrale care vor face legătura între zona Pajura 1 Mai și aeroportul Otopeni, M6, și între Bragadiru și Voluntari, M7. În legătură, magistrala 6, pe 15 decembrie 2011, s-a semnat contractul de consultanță pentru pregătirea, proiectarea și supervizarea lucrărilor aferente proiectului legătura rețelei de metrou cu aeroportul internațional Henri Coandă Otopeni București. Lucrările de construcție pentru această magistrală erau prevăzute să înceapă în 2013, dar vor fi demarate abia după 2016 și vor fi finalizate cel mai probabil până în 2021, potrivit lui Constantin Mustățea, șeful Serviciului de Urmărire Lucrării Investiții din cadrul Metrorex.